Ei bine, sunt la un episod din Q&A. Suntem în Kale și acest e primul episod din... Da, deci primul, al treilea, nu mai știu nici o să asta episodul. 4 episod din Minecraft Q&A, cred, în fine, 4 nu știu. Le-am pus, da, al 4-lea e. Am încercat să fac 2, dar nu și niciuna. Perfecto. Leon nu e mult, tableta la mai trebuie, că mi-a și fost masa gata. Ce frumos e sările astea. Pichim dacă nu e artă fără toate, dar e mișto, mă. Și de stil. Așa, foc, arunc cu foc. Uitați-ne casa noastră frumoasă, ce se dătura. Acum ne la mine neacuș. Vedeți, am făcut o mare parte din podea. M-am făcut copăr și toate ce elementele se pun și torță după aia. Trebuie să prețuim că nu mai trebuie nimic, ne prelucrat. Bun. Nu torță prin casă, dacă tot ziceam în secunda precedentă că le pun, Dacă tu ziceam că le pun, să le pun. Așa, ce frumos. Avem să facem, ne facem situația. Tot. Să beți, poate. Șarpul, nu știu. Da, beți mai trebuie. Ca niște bețișoare. Așa. Pe ce mai nu vrea? Bă, nici da sigur nu la aici, e tot. Așa. Așa aici. Îl pun în locurile astea libere toate. Așa, băi. Așa, și bine. Și de asta face mai mult de fapt să prost, să nu se mulți. Și ce frumos arată casa. Asta. Da, deci nu se pare cam închis de acolo, dar să cum arată un oak obișnuit, dar dacă nu prend niciunul, cum arată un oak. Nu sunt nebrăzând prea mult pe ori în această serie. Această serie un fel de cum cu piatră mai mult. Serie de nu sunt neprezând pe mine. Bine, dacă găsim harul, nu zic nu. Deci la diamante e normal, nu prea minăm mult. Acum am încercat să ne facem o gospodărie unde să avem să vedeți și facem un oraș în Q&A. Unde ar vrea să se întrebă fratele meu. Vreau să ne iau modul, nu știu, nu vor să fie mama lor. Așa. Mai lung timp cu noaptea asta. Nu e nicio să zici noaptea așa de mult, dar noi în momentan avem dificultate. De-aia zic. Bă, da, repede vă terminați, doamne, iartă-mă. De repede, lenele astea sunt proaste. Făcut și tot mai cu una. Am făcut o căsuță mică acolo, unde e așa mare, unde vede mai făcut așa. Unde vă lemnele astea așa mare, de ce se consumă așa de repede lemnele? Niște tâmpite, de sigur. De fapt, la 4, nu știu ce să fac. Primele le-am pus eu deodată pentru că am făcut la ce a zis pe toate și nu ce a zis pe toate. Pentru că n-am făcut unul mare pentru că, bine, fiind că sunt mai locuim. Nu mă las YouTube pentru că n-am obținut longer video, se pare. Nu știu ce nu are calculator. Și lumea sunt niște imbecile, pentru că nu mama lor le naibă. Ce mă arată patul. Uite că patul arată diferit. Sper că arată frumoasă asta, care nu a fost schimb. Mai dacă mi-o versiune aia. Nu schimb lumea, pentru că mi-a fost versiunea asta. Sau nicio lume și... Pot să lucrurile, nu? Care este, da. Este și mințit. Asta mai mult, să nu mai vină peste ce acolo. Și nu știu ce sunt ce frumos de casă. Ai cactus, astea sunt sugar cane, așa gata. Nu știam care cum sunt. Nu știu, cu patul. Așa gata. 20 sugar cane, mama, ce nu. Cactus.
faci? Bun, hai să niște nisipul. Trebuie cam nova. What the fuck? Shit, trebuie să mă duc acasă. Shit, mi-a făcut de lene. Uite acolo cu obișnuit, eu sunt cu Marta. De oare cât de închis o fi răzdară acolo dacă stai așa. Închis, am momentat să ne bazăm pe asta, să ne să următor. Nu știu. Nu știu. Eu știu. O firare de crafting table. Ia vină în casă, nu. Nu mai stea pe afară ca prostul. Deja atmosfera frumoasă. Intră în casă. Ce pune pe asta? Granit. Cabel. Știi cabel ăsta. Așa e. Acum, din asta se face la asta până acum. Hei, de ce nu mi-a scris nimeni asta? Ei, nu trebuie așa. Ce chestii, nici nu știu de chestia asta. Cactus green, deci din asta se face. Nu știu ce faci tu cu cactus green. Am văzut și eu unică, dar n-am văzut ce făceau acolo. Că nu zic că uite strâns, n-ai văzut proastă la unde. E rog și o robotică unde ca să ăla tâmpit, uite că pune crafting. Cobblestone slam, instrumental, paper nu trebuie. Ce mă asta? Este pentru că să facem metal. Eliminăm acel tor. Așa. Mergem. Acolo e pădurea. Mamă, pădure de ocupați mei, dar toți mai mult brice. Nu știu cum n-ai. Îmi duc un pic să duce și eu niște. Un pic. O vacă, uite că e reală. E nepixelat. Ba da, e pixel sau nu are pixel? Are față cu cur. Are curul pe ăsta. Cum să mă spun? Băgâină. E un fel de Minecraft, dar nu tot ca Minecraft, dar e tot mai vede, mai vii la culoare, mai, înțelegi, mai, tot din pixel, îmi place mie că e pixelat totul. Dacă nu ar fi pixelat, ar fi urât. Asta nu știu, nisip că e mai bine, că e din deșert, că... Bine că avem deșert, că nu era bine deloc. Pentru că de, vă dați voi seama că se este cu o apă, că nu la toate apele nisip, toate cele. Dar uite cam roșu. Da, bă. Trebuie să se facă. Doar să cum arată. Schip. Nu, schip. Nicio. Nu contează schiciu. Nu contează ce zici cu e, nicio. Trebuie pe tine. Un burtă să faci, dar nu asta contează. Ce mamă cum sparge, băi, my god. God. Oh, God. Deci cam atât cu acest episod. Sper să placă și toate cele. Bye.